Petru Mesoane mi-a adresat la Facebook următoarea întrebare. Am Coranul și îl citesc. Spune în îndrumări că creștinii sunt politeiști și sunt pierduți pentru împărăția lui Allah. Sunt politeiști creștinii, spun musulmanii, pentru că au 3 Dumnezei egali, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Allah este cel mai mare, singurul, așa zic ei. Mă gândesc cum este, poate este adevărat. Te rog, frate Filat, să-mi spuneți cum este părerea dumneavoastră. Eu sunt pastorul Vasile Filat de la Biserica Buna Vestire din Chișinău și răspund pe internet la întrebările oamenilor, răspund din Sfintele Scripturi pentru că foarte mult doresc ca toți oamenii să-L cunoască pe Dumnezeul adevărat, să-L cunoască pe Domnul nostru Iisus Hristos, Mântuitorul lumii și prin credință în El să aibă parte de viața veșnică. Și cu plăcere vin să vă răspund și dumneavoastră. Acum, trebuie să înțelegeți un lucru, că învățătura aceasta despre Sfânta Treime este învățătură centrală a Bibliei, o învățătură centrală și ea nici într-un caz nu înseamnă că există 3 Dumnezei. Există un singur Dumnezeu. Dumnezeu este unul singur, o singură ființă, dar Dumnezeu, ființa aceasta, Dumnezeu, ea se manifestă în 3 persoane. Știu că asta este greu pentru mintea omenească să înțeleagă cum poate fi așa ceva, dar asta este o învățătură biblică de temelie și cel care neagă învățătura aceasta îl neagă pe Dumnezeu. Îl nesocotește pe Dumnezeu. Nu poate fi mântuit un om care învățătura aceasta o dă la o parte, o neagă, o tăgăduiește. Deci Dumnezeu învață, Dumnezeu ne învață în Biblie că El este o singură ființă, Dumnezeu, unul singur, nu 3 Dumnezei, unul singur Dumnezeu. Dar acest Dumnezeu se manifestă în 3 persoane, și anume Dumnezeu Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Acum, eu foarte mult vă recomand dumneavoastră ca să luați, să citiți Biblia. Iată, eu vă recomand să faceți un studiu al Evangheliei după Ioan. Începeți cu Noul Testament. Evanghelia după Ioan luați-o și iată în Evanghelia după Ioan faceți un tabel în caietelul dumneavoastră, Dumnezeu Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt și puteți scrie acolo tot ce învățați despre unul, despre altul, despre treilea și vedeți ce au în comun, cum interacționează, care este legătura dintre ei 3. Dar vă recomand și o cale mai ușoară. Iată aici am cursul intitulat Dumnezeule există. Este un curs de studiu biblic al Evangheliei după Ioan, studiu inductiv. Și iată, cursul acesta vă va ajuta pe dumneavoastră pas cu pas să pătrundeți, să faceți o observare a textului, să faceți o interpretare corectă a textului, ca apoi să puteți aplica în viața dumneavoastră. De altfel, uitați-vă că eu am mai publicat alte video, sunt pe internet, căutați numele meu, scrieți Sfânta Treime și apoi puneți numele meu Vasile Filat și veți găsi că am publicat multe alte video unde iau versete din Biblie, explic din Biblie cum este aceasta. Însă dumneavoastră ceea ce vreau să vă spun, feriți-vă de orice învățătură rea și străină, orice învățătură care combate cuvântul lui Dumnezeu. De altfel, iată, musulmanii, ei spun că cred în toată revelația lui Dumnezeu și ei spun că cred că Dumnezeu a dat Vechiul Testament și Noul Testament și ei spun că Coranul este cel care completează. Dar când vine vorba de scripturile pe care le avem noi, ei zic că astea nu sunt adevărate. Cele adevărate s-au pierdut, nu le mai găsește nimeni. Chiar așa, chiar dumneavoastră credeți că Dumnezeu poate fi atât de incompetent încât să lase să fie pierdut cuvântul lui? Categoric nu. Dumnezeu spune, nu va trece o iotă sau o frântură de slov. Mai degrabă zice, vor trece cerurile și pământul și nu va trece o iotă sau o frântură de slovă din cuvântul lui Dumnezeu. Tot cuvântul lui Dumnezeu îl găsim în cărțile Vechiului și a Noului Testament. Aici este toată revelația lui Dumnezeu. De aceea, dragii mei, luați și cercetați Sfintele Scripturi și căutați să înțelegeți mesajul Sfintelor Scripturi, mesajul lui Dumnezeu și feriți-vă de orice învățătură care contrazice cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu să vă binecuvânteze și mergeți, domnule Petru, mergeți la următorul pas. Faceți rost de această carte. Dacă dumneavoastră nu o aveți sau nu o puteți găsi, uitați-vă în descrierea acestui video, trebuie să fie un link de unde puteți obține cartea aceasta. Dacă doriți, o puteți studia și într-un grup de studiu biblic. Cu bucurie vă vom conecta să studiați într-un grup de studiu biblic. Dumnezeu să vă binecuvânteze și să vă ajute să mergeți la acest următor pas ca să-L cunoașteți pe Dumnezeul adevărat, să-L urmați pe Dumnezeul adevărat
adevărat și să aveți parte de mântuire și de viața veșnică, să nu mergeți la pierzarea veșnică, pentru că acolo merg toți cei care îl tăgăduiesc pe Dumnezeu. Și cei care tăgăduiesc învățătura aceasta despre Sfânta Treime, cum v-am zis, nu pot fi mântuiți. Pace multă!